Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Este perioada răsadurilor și în această perioadă primesc multe întrebări din partea dumneavoastră. Și cele mai des primite întrebări sunt următoarele. 1. De ce răsadurile nu vor să crească? 2. De ce răsadurile se alungesc și sunt de o culoare verde deschis? Și 3. De ce frunzele răsadurilor se îngălbenesc și încep să se usuce și până la urmă cad? Iată, aceste 3 întrebări sunt cele mai populare. Astăzi vom vedea ce trebuie să facem ca răsadurile noastre să fie sănătoase și bine dezvoltate până la momentul transplantării și încă un lucru, trebuie să știm ce trebuie să facem în viitor ca aceste greșeli pe care le-am făcut în trecut să nu se mai repete, ca în anii următori să nu mai avem aceste probleme și să ne bucurăm de creșterea răsadurilor noastre. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Așadar, de ce au nevoie răsadurile noastre ca să crească frumoase și sănătoase? 1. Ele au nevoie de un sol fertil, afânat, drenat, permeabil. 2. Ele au nevoie de temperatură. În funcție de cultură, această temperatură poate fi diferită. 3. Ele au nevoie de umiditate constantă. Și 4. Ele au nevoie de lumină. Iată, acești 4 factori sunt atât de importanți pentru răsadurile noastre, încât dacă unul din acești factori lipsește sau nu este corect, adică, de exemplu, dacă vorbim de temperatură, ea nu este corectă sau dacă solul nu este fertil, atunci plantele noastre vor suferi. Ce trebuie să facem ca plantele noastre să nu sufere? Sigur că trebuie să le oferim exact ceea ce au ele nevoie. Și dacă vorbim de sol, cum se pregătește substratul pentru răsadurile noastre? Despre acest lucru am vorbit de foarte multe ori și acum vom vorbi pe scurt. Așa cum procedez eu în fiecare an, eu amestec un substrat special pentru răsaduri cu vermicompost sau biohumus, cu perlit sau vermiculit, amestec toate aceste componente și obțin un substrat fertil, permeabil și afânat. Și în astfel de substrat, răsadurile se simt bine. Ce se întâmplă atunci când solul este sărac, adică acel substrat pe care l-am pregătit noi, el este sărac? Atunci plantele noastre încep să sufere. Și iată, am să vă arăt un exemplu. Iată, acest răsad de roșii a fost transplantat în pahar individual târziu. Și drept urmare, putem vedea că frunzele, aceste frunzulițe de jos, s-au îngălbenit. Ce înseamnă acest lucru? Acest lucru înseamnă că ele nu au avut nutrienții necesari ca să se dezvolte. Și iată, acesta este rezultatul. Dar după ce le-am transplantat, frunzele care au crescut, aceste frunzulițe noi, sunt deja verzi. Ce înseamnă acest lucru? Că eu am pregătit un substrat care a fost pregătit corect și acum planta primește absolut ce are ea nevoie. Și frunzele noi, ele sunt verzi. Iată un exemplu foarte bun. Dacă nu am avut biohumus atunci când am pregătit substratul nostru, putem să folosim biohumus în formă lichidă. Ce este biohumus? Biohumus este produs al activității râmelor. Biohumus conține micro și macroelementele necesare pentru plantele noastre, care ajută plantele să se hrănească și mai ales dacă vom respecta și dozajul recomandat, atunci inclusiv răsadurile noastre, care sunt încă tinere, vor primi exact ce au nevoie și cât au nevoie. Biohumusul conține acizi humici și fulvici, aminoacizi, bacterii benefice care ajută plantele noastre să se hrănească și să se simtă bine. Și de asemenea, biohumusul ajută pentru revitalizarea solului, pentru structurarea solului și, în general, dacă folosim biohumus la răsaduri sau în grădină, solul nostru va fi mult mai sănătos și acest lucru se va reflecta pozitiv asupra recoltelor noastre.
Și am o veste bună pentru toți abonații mei. Intrați pe gazonul.ro, comandați un biostimulator de creștere pentru fructe și legume. Acest biostimulator este pe bază de alge marine. Acest biostimulator ajută plantele să treacă mai ușor de acel stres care poate fi provocat de temperaturi prea scăzute sau schimbări bruște de temperatură, adică ziua este prea cald, seara este prea rece, sau acel stres care este provocat de lipsă de apă atunci când este secetă. Și de asemenea, acest stimulator de creștere ajută plantele noastre să fie mult mai puternice și să fie și mai rezistente la boli și la dăunători. Comandați acest produs, folosiți codul promoțional Secretele Grădinarului sau intrați pe linkul de sub acest video și acest link vă va trimite direct acolo unde este codul aplicat și puteți primi absolut gratuit ori un biohumus la 1 litru, ori un bioinsectofungicid pe bază de bacterii benefice și pe bază de uleiuri. Trebuie să vă grăbiți pentru că această ofertă este în limita stocului disponibil. Așadar, cum folosim acest biohumus? Vom avea nevoie de 10 ml de biohumus sau, dacă nu aveți cu ce să măsurați, folosiți o lingură. 10 ml dizolvăm într-un litru de apă. Amestecăm și acum putem uda răsadurile noastre cu această soluție obținută. Biohumus se poate folosi atât la răsaduri cât și la plante mature pe parcursul întregului sezon. Acum vom folosi biohumus radicular. Vom avea nevoie să udăm răsadurile noastre cu apă simplă și apoi pur și simplu le udăm cu această soluție obținută. Și așteptăm apa să se scurgă. Nu trebuie să folosim foarte multă soluție, este de ajuns să udăm doar puțin răsadurile noastre. Răsadurile se pot uda cu această soluție odată la 10-14 zile și veți observa și dumneavoastră că și culoarea frunzelor se va schimba în timp și, în general, plantele vor crește mult mai bine și vor fi mult mai dezvoltate. Și, de asemenea, și rădăcinile vor fi mult mai frumoase. Dacă vorbim de temperatură, sigur că, așa cum am spus de la început, orice plantă are nevoie de o anumită temperatură. De exemplu, castraveților le trebuie temperatură mai ridicată, adică temperatura în timpul zilei trebuie să fie în jur de 24-25 de grade. Pentru roșii, ardei și vinete, temperatura optimă este 22-23 de grade în timpul zilei și noaptea temperatura poate fi mai scăzută, între 16 și 18 grade. Important este ca în timpul nopții temperatura să fie scăzută măcar cu câteva grade. De ce este important ca temperatura în timpul nopții să fie mai scăzută decât temperatura în timpul zilei? Pentru că noaptea plantele noastre nu au lumină și ele continuă să crească atunci când este cald și ele au acel impuls de a crește, da, ele vor să crească, dar nu pot să crească normal pentru că nu este lumină și atunci ele încep să se alungească. Iată, aici ajungem la această problemă. De ce se alungesc răsadurile? Răsadurile se alungesc atunci când lumina nu este suficientă în general, atunci când le ținem undeva la întuneric, sau nouă ni se pare că este destulă lumină, dar ea nu este destulă pentru plante și atunci ele, săracele, încep să crească și tind spre lumină, iar lumina nu este și atunci răsadurile, în loc să fie groase, sănătoase, bine dezvoltate, ele sunt subțirele și au o culoare verde deschisă. Iată, cine m-a întrebat de ce răsadurile sunt alungite și deschise la culoare, ori nu le oferiți lumină deloc în timpul zilei, ori nu corelați temperatură cu lumină, adică atunci când lumina este puțină sau lipsește, temperatura trebuie să fie mai scăzută și atunci când lumina este maximă, atunci putem să avem și temperatură mai ridicată. Că am ajuns și la umiditate. Răsadurile au nevoie de umiditate. Nu este bine să le udăm în exces. Și nu este bine să le lăsăm să se usuce complet, adică dacă vorbim de substrat, ca substratul să se usuce complet. Pentru că toate aceste schimbări bruște de la prea ud la prea uscat, sau când este tot timpul ud sau când tot timpul este uscat, este un stres pentru plantele noastre. Ele și așa sunt mici,
firave și abia încep să se dezvolte. Și dacă din această perioadă, de la această vârstă, deja ele vor fi stresate, atunci rezultatele nu vor fi bune. Dacă avem pahare transparente, aici se vede foarte bine dacă plantele au nevoie să fie udate sau nu. Dacă dumneavoastră folosiți pahare albe sau de altă culoare, iată am și pahare albe, atunci când substratul este ușor, adică luăm paharul în mână și îl simțim că este foarte ușor, cu siguranță trebuie să udăm răsadurile noastre. Cum vă dați seama dacă paharul este greu sau este ușor? Pentru grădinari începători, vă dau un sfat. Luați un pahar și îl umpleți cu substrat uscat. Și atunci când nu știți, nu sunteți siguri dacă trebuie sau nu să vă udați răsadurile, luați paharul cu răsad și paharul pe care l-ați umplut cu substrat uscat și verificați, comparați greutatea unui pahar cu greutatea altui pahar. Dacă paharul cu acest răsad este mai greu decât paharul cu substrat și fără răsad, da? Atunci nu trebuie să udăm încă răsadurile noastre. Dacă le simțim la fel de ușoare, atunci cu siguranță trebuie să udați răsadurile dumneavoastră. În timp nu veți mai avea nevoie de astfel de ajutoare, pentru că deja o să vă dați seama dacă paharul este greu sau este ușor. Așadar, dragi prieteni, acesta a fost episodul de azi. V-am spus cam ce fac pentru răsadurile mele. Nu este nimic complicat, dar important este să știm ce vor răsadurile noastre și să nu le lăsăm să ducă lipsă de ceva, de apă, de temperatură potrivită, de umiditate sau de acei nutrienți de care au ele nevoie. Și dacă le oferim tot ce le trebuie, sigur că și ele ne vor bucura cu frumusețea lor și cu faptul că ele se dezvoltă foarte frumos și sănătos. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Ca de obicei, vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!